Salut și bine v-am găsit la un nou episod. Scuze că în episodul trecut de Standoff 2 n-am putut să vorbesc. Din greșeală am uitat. Îmi pare rău că n-am mai postat mult. Uitați. Ce level? Are level 16, du-te încolo. Iar eu am level 1. Hai să-i dăm play. Oare ce să dau? Sniper duel? Sau asta, sau asta? Hai să dăm un difuz, că ăsta e genul la clasic. De Standoff 2 înseamnă cum ar fi un CSGO. Standoff 2 gen un CSGO, dar pe... Îți dau la pauză, scuze. Și acum ar trebui să intru și eu, te rog, telefon, intră. Gata, hai. Terorist. Că eu am murit. Nasol. Da, trage. L-omorâși pe ăla. Omorâți-l, omorâți-l, că... Bravo, bravo. Băi, 2 contra 1. Nu-i corect, nu-i corect. Nu a fost corect, erau 2 contra 1 și eu nici nu am apucat să intru în meci. Am 2000. Putem să mergem. Cum trage ea? Testul? Trage bine. Lol. Acum hai să mergem. După ăla cu bomba, eu îi zic bombardier. Nu știu cum îi ziceți voi, dar eu îi zic așa. Ce viața mea, de ce am tras? Uite, uite pe ăsta. Bă, dacă am eu urmat. Vai, m-am omorât. Bă, dar ăsta stătea ca un sniper. Nu, am pierdut și meciul ăsta. Bă, ieșit unul de la noi. Dacă iese unul de la counter-terrorist, eu îmi bag counter-terrorist. Ok, mi-am 100.500, îmi iau și o bombiță. Te rog, cine are bomba? Ok. Ce viață a mea. Ok. Hai să luăm asta. Cineva a tras o grenadă. Hai să vă arăt o chestie. F-7, ce tare grenada asta. 2000. Și nici nu a explodat grenada. Bă, da. Hai să iasă cineva de la echipa lor. Îmi bag eu. Și cineva. Fiți atenți. Hai, mă, nu mai... Acum am de data asta. Fiți atenți ce fac. Hai să vedem ce face bomba. Uitați-vă și voi ce fain e bomba asta. De ce mergem pe shift? Ok, cred. Cineva mi-a tras. Hai, măi, dă-mă moară. Ce moară? Dar vreau și eu să am bomba. Uite, nu am cu 47. Este fain. Ok, mi-am luat un... Du-te încolo de baterii. Ok, mi-am luat un AK-47 de asta fain de dau de tot. Bă, ce viața mea? N-are skin. Dai. Băi, m-am împușcat cine... Îți doi!
Ăsta are iar AK-4. Uitați-vă și voi la ei. Mă încerc să mă schimb o dată. Nu pot. Dacă ar mai ieși cineva de la ei, aș putea să mă duc. Măcar am murit și noi. Dar văzut la 99% viață, n-avem șanse. Doamne. Deci n-avem șanse. Am bomba! Mă, eu am un plan așa bun cu Bă. Am bomba. Vai. De ce vreau să mă duc în B? Nu înțeleg. Vai de mine, m-a rămas doar tipul ăsta. Du-te în viața. Da, du-te încolo, de ce tragi în perete? 3400 și mie nu mi-a dat bomba. Mă, uitați-vă și voi la arma asta, că asta e bună rău. Ia puteți atent, sniper combinat cu mitralieră. Nu-ți mai văzut așa ceva. Bă, ăsta e bombardierul, bă. Bă, uitați-l pe bombardier, bă. Hai, bombardierul, nu. Dacă se închide din greșeală filmarea, să știți că asta e. Va trebui să vă obișnuiți cu asta până la urmă. Până la urmei. Cred că o să stau ca sniper mitralieră. Da, eu stau sniper aici. Vai. Meciul ăsta suntem ric. Cine are bomba? Uite, ăsta are bomba. Du-te, eu fug. Unde stă acolo? Ce viața mea? Cine m-a împușcat? Bun, asta e, fraților, mă omor și pe mine a 2000 de ore, dar asta e, mă omor și pe mine a 1000 ore. Uitați-vă și voi la bombardier. Doamne, mă, ce muzică e. Mă, nu-mi dau seama care e la pro. Vai, l-au văzut. Cum l-a nimerit? Hai, mai murit unul. S-ar putea să fie meciul nostru. Cum o câștiga? S-a terminat timpul, lol, și de asta a câștigat. 0 XP, de ce? Acum o să ieșim.
Spunem alea cu pauză. Bun. Acum hai să mergem să vedem și noi de câte ori am murit. Am murit de 121 de ori în jocul ăsta. Și am făcut 13 kill-uri. Cât costă chestia asta? Sau uite asta cât costă. Asta costă 0,5 gold. Mi-am băgat și eu niște prieteni să am niște prieteni. Bun, și hai să-i dăm iarăși play. Hai de data asta sniper duel. O spunem iarăși pauză. Bun, acum am început meciul. Hai să vă arăt o șmecherie. Luați cuțitul. Uite pe ăsta. Unde-i? Frate. Frate meu, vino cu aci. Am uitat că aici săriți extra mega tare. Nici nu a murit. I-am tras o bucată. Cât HP mori mai are? Eu-s teroriste. Nici n-am văzut. Ui, de ce nu sare? Mulțumesc. Cuplă. Vin odată încoace să ne luptăm ca niște bărbați adevărat. Fricosule. Câți HP mai am? Ai m-am omorât unul. Ia hai să încercăm să fim sniperi. Deci hai să vă arăt eu un loc bun de sniperit. Ui! Săriți de bună pe alta. Ui! Arătat. Uai, m-a omorât un alt sniper. Hai, măi. Știi ceva? Mă duc cu cuțitul. What many... What? Ok, o să mă duc în bază.